Bună ziua! Avem un motor, două tipuri de conexiuni, o diferență uriașă de amperaj și de cuplu. Hai să vedem împreună pornirea astea triunghi. Sincer, am vrut să facem împreună schema, dar dura foarte mult, era undeva la, nu știu, 20 de minute și n-are rost să vă răpesc din timp cu așa ceva. Puteți să faceți un print screen când e pe schemă și vă uitați cum să le legați. Dar deocamdată nu faceți, că schema nu este completă. După cum vedeți pe ecran, ce am făcut? Am împărțit-o în două. Bine, linia asta de la mijloc este o linie de împământare, dar am făcut-o numai ca să fie ieșit în evidență, ca să vedeți că partea de forță nu este legată de partea de comandă și control. Și de aceea le-am făcut, partea de forță e 380 și partea de comandă și control e 24 de volți curent continuu. O să vedeți că aici ne mai lipsește încă ceva care se leagă una de alta. Dar vedem mai încolo când ajungem la timpul respectiv. Și abia atunci să faceți și un print screen. În starea actuală, deci, schema noastră funcționează. De ce e pornirea asta stea triunghi? Pornirea stea triunghi este o metodă folosită ca să reducem curentul de pornire al motoarelor asincrone. Știm că motorul pornește cu un curent foarte mare de 5 până la 7 ori curentul nominal. Deci asta e șoc pentru rețea, contactor, cabluri, siguranțe și așa mai departe. Metoda asta de stea triunghi pornește motorul cu curent redus, apoi îl trece în triunghi ca să funcționeze la puterea nominală. Secretul nu este în motor, ci în modul în care sunt alimentate înfășurările. Am mai făcut un film despre înfășurările, cum sunt legate în stea în triunghi, puteți să-l vedeți pe acela dacă este și el interactiv și puteți învăța din el câte ceva. Deci în triunghi, fiecare înfășurare primește 400 de volți, să zicem, 380. În stea, fiecare înfășurare primește doar 230 de volți. Bun, ce înseamnă asta? Scădem tensiunea pe înfășurare, automat scădem curentul. Hai să luăm un exemplu simplu. Avem un motor trifazat de 400 de volți, care în triunghi trage 50 de amperi. Triunghi, adică pornirea directă. DOL este Direct Online Start. Deci tensiunea în înfășurare 400 de volți, curentul în înfășurare 50 de amperi. Curentul de pornire directă este de 5-7 ori, adică între 250 de amperi și 350 de amperi. Asta e varianta cea mai dură pentru rețea, la pornire. În stea, dacă avem tensiunea de înfășurare, avem 230 de volți, curentul nostru se va reduce undeva la 29 de amperi. Deci curentul scade de la 50 de amperi la 29 de amperi. Curentul de pornire, deci de la 300 de amperi coboară spre 100 de amperi. Exact asta e ideea pornirii stea triunghi. Același motor, dar înfășurările primesc altă tensiune și trag alt curent din instalație. Dar odată cu pornirea asta stea triunghi, ce se mai întâmplă? Odată cu scăderea tensiunii și curentului, ne scade și cuplul. Deci în stea motorul are undeva la 30-35% din cuplul nominal, adică din toată forța lui. Da? Dar de aceea această metodă stea triunghi se folosește doar când motorul pornește fără sarcină grea. Hai să vă arăt puțin aici să spunem ce avem aici. Deci avem 3 contactori, da? Avem contactorul principal, KM1, avem contactorul stea, KM2 și contactorul triunghi, KM3. Trecerea stea-triunghi ne face KM2 și KM3. Avem releul termic, avem, bineînțeles, siguranța de la început, iar pe partea de 24 de volți avem și aici o siguranță, butonul de oprire de urgență, asta trebuie să-l avem întotdeauna, contactul auxiliar al releului termic. Când releul termic acționează, nouă ne schimbă starea contactului și atunci ne oprește automatizarea, partea de comandă și control și se va aprinde butonul ăsta de avarie. O să vedeți când dăm drumul la simulare. Butonul de stop, start și contacție. Avem aici, dacă vedeți, KM2, KM3, contacții ăștia doi auxiliari. Ei pentru ce sunt? Pentru
interblocare. Adică când contactorul de stea este activat, în niciun caz nu poți activa și contactorul pentru triunghi. Când cel de triunghi este activat, nu poți activa cel pe stea. Nu știu dacă explic cum trebuie. Avem releul de timp. Releul de timp ăsta ce ne face? Releul ăsta de timp, după ce pornește motorul în stea, să ajungă el aproape de turația nominală, se face o mică pauză scurtă și se cuplează triunghiul și motorul trece la purtarea lui reală. Hai să-i dăm acum puțin drumul la automatizare să vedem despre ce este vorba. Bun. Punem tensiune, avem până în contactorul KM1. Punem și pe partea de comandă și control. Deci aici avem butonul de urgență, vedeți. Dacă l-am activat pe ăsta, sănătate, nu mai pornim, nu mai putem porni nimica. Bun. Și pornim. Am setat releul ăsta de timp, l-am pus la 5 secunde, ca să avem timp să observăm cumva tot ce se întâmplă aici, într-un timp scurt. Dacă nu puneți pe pauză și vă uitați exact. Îi dăm start. Am pus aici un bec galben ca să vedem când este în stea, în triunghi bec verde și motorul merge pe triunghi. Acum. KM1 ăsta, contactul ăsta de la KM1, ce este? Este contact de automenținere. Da? Asta este el. Deci, pentru că noi avem butonul ăsta de start, este buton cu revenire. Noi când l-am apăsat, se deschide. E buton cu revenire și de aia noi avem nevoie de un contact de automenținere. Deci, cum să zic, contactul ăsta ține în loc de butonul de start. Da? E închis. Da? Bun. Hai să-l oprim. Stop. Acum puteți să vă uitați puțin pe partea de forță. Da? Sus aici. Ca să vedem. Deci, dăm start. Vedeți, motorul a plecat în triunghi. Da, avem KM2 cuplat. Acum KM3 și este în... Nu, a plecat în... Da, mă scuzați. A plecat în stea și acum în triunghi. M-am amețit și eu. Hai să cuplăm releul termic. Releul termic s-a comutat aici contactul auxiliar și avem butonul de avarie, becul de avarie. Da? Ei, acum hai să vedem ce anume ne lipsește nou aici. Pentru că nu este completă schema asta. Bun. Iarăși, pornim. Da, pornește stea. Pornim pe triunghi. Și acum ne pică tensiunea pe partea de comandă și control. De-aia am făcut două tensiuni diferite ca să putem să simulăm toate. Pentru că nu întotdeauna folosim aceeași tensiune și pe partea de forță și pe partea de comandă și control. Și plus, cum am zis și la început, să înțelegeți că astea sunt separate cumva, nu se leagă. Da? Am luat tensiunea pe partea de comandă, am pus-o înapoi, tot ok. Da? Pornim. Am avut o cădere de tensiune, da? Ei, acum problema este când ne cade tensiunea pe partea de forță. După cum vedeți, motorul s-a oprit. Dar ce nu s-a oprit la noi? Partea de comandă și control. Ei, asta ce înseamnă acum? Pentru că, deci, nouă dacă ne vine tensiunea înapoi pe partea de forță, motorul va porni direct, în triunghi. Da? Bun. Asta este total greșit. Hai să modificăm schema puțin. Deci ne lipsește un releu de monitorizare faze. Hai să punem și pe ăla. Stați așa, să-i facem loc aici. Unde ești? Aici. Bun. Îl întoarcem și punem L1 la L1, L2 la L2 și L3 la L3. Da. Releul ăsta întotdeauna ne vine cu un contact auxiliar, da? Hai să-l punem și pe ăsta. Bun, el e K1 acum, dar îi schimbăm imediat. Așa, trebuie să-l facem U, da? La tag mergem la
U, U1, da? E acum asta ce înseamnă? U1, U1, da? E contactul lui auxiliar. Bun, hai să ștergem pe asta de aici, linia asta, și îl băgăm și pe el aici, da? Pe contactul lui normal închis, da? Pentru că el când este în avarie, atunci va opri. Hai să vedem acum pe simulare cum merge, dacă suntem ok. Bun, punem siguranțele. Stați așa că s-a întâmplat ceva. Am greșit. Pe contact normal deschis trebuia. Bun, punem siguranțele. Totul este ok, da? Start. Ne-a pornit în stea și ne trece în triunghi. Ia să vedem acum dacă ni se oprește. Vedeți? Cu releul ăsta de monitorizare faze, acum ne oprește și partea de comandă și control. Practic, acum, în momentul ăsta, stați așa să o pornesc, puteți face print screen-uri și conexiuni și toate cele. Conexiunile, după cum le vedeți aici și numerotate, în general, cam așa le veți avea și pe componentele pe care le cumpărați. Ce mai am de zis? Mai am ceva de zis? Deci, în principiu, asta este conexiunea, pornirea astea triunghi. Sper că v-a plăcut, sper să vă fie de folos și dacă cumva aveți vreo întrebare, vreo nelămurire sau ceva de adăugat, vă aștept cu un comentariu. Până atunci, ce să vă zic, domnilor? Spor la treabă!